Bună, Corneliu! Bună! Este ziua de inaugurare a acestui pop-up de infrastructură și am aflat că a fost ideea ta. Vreau să aflu cum ți-a venit ideea. Well, cum vin toate ideile, bănuiesc că vezi lucruri, procesezi, vezi nevoi, cauți soluții și la un moment dat așa se face un pic de lumină. Ce nevoie ai identificat? Eu am o problemă foarte mare cu modul în care este folosit spațiul public în momentul de față. Mie mi se pare că spațiul public, în special în orașe, e folosit total ineficient sau doar pentru câteva lucruri, în special pentru parcări de mașini și aici colo câte un, habar n-am, nu știu, loc de joacă. Eu cred că nevoile noastre de zi cu zi se schimbă, adică viața noastră evoluează, suntem obișnuiți să folosim mult telefoanele mobile, vrem pachetele să ne vină lângă casă, avem mașini electrice, începem să folosim și noi bicicleta în marile orașe și atunci cumva infrastructura normal că trebuie să țină pasul, să țină ritmul cu nevoile noastre. Și tot stând și încercând să identific care sunt cele mai bune metode de a veni în sprijinul și în, cum să zic eu, în întâmpinarea nevoilor noastre recente, am început să mi se combine diverse idei în cap. Și atunci am spus, ok, dar de ce nu le punem toate ideile astea mișto sub un singur acoperiș? Adică te-ai gândit și la unde poți pune bicicletele, nu? Da. După aceea te-ai gândit, de stai puțin, că nu e doar problema asta, că la ghenele de gunoi de la bloc nu prea ai unde să sortezi ambalaje, Da, nu? da. Și după aia ai mai adăugat și ai zis... Ce mai avem nevoie? Adică am încercat să optimizez spațiul cât mai mult și așa am ajuns să avem parcarea de bicicletă, am ajuns să avem un... Hai să ne uităm hai puțin la parcarea de bicicletă, că asta mi s-a părut foarte frumoasă, ideea asta, dar și practică. Da, parcarea de bicicletă, ca să înțeleagă lumea, este cu ușă. Yay! Da. Este cu ușă și se închide ușa și asta este parcarea de biciclete. Este o parcare supraetajată tocmai pentru a optimiza spațiul. În momentul de față sunt 16 locuri de parcare. Parcarea este făcută să funcționeze destul de ușor, adică chiar și eu, să zicem, o persoană de mai mici, să zicem, dimensiuni sau nu foarte puternică ar trebui să poată să folosească această parcare. Da? Ea este relativ simplă de folosit. Ele, în mod normal, parcările arată cum se vede aici. Da? Asta este. Și cumva ele sunt făcute să reziste. Sunt niște parcări făcute, niște produse făcute în Olanda. Cei care le produc sunt liderii de piață în zona Benelux, deci nu am făcut rabat la calitate și nu am luat produse care să se strice repede sau care să nu respecte standardele de calitate. Parcarea este dotată cu camere de luat vederi, astfel încât să existe un minim de siguranță pentru cei care folosesc. Accesul se face pe bază de aplicație mobilă, iar oamenii care vor să-și descarce aplicația, da, trebuie să-și pună niște date personale, trebuie să știu cine intră acolo, pentru că dacă nu se identifică oamenii care intră, de ce ar mai fi parcare sigură? Eu trebuie să știu cine intră, cine este, astfel încât dacă apar orice fel de probleme să putem să identificăm, știi? Deci asta este, să zicem, o parte din serviciile pe care le oferim. A doua parte este acest aparat de colectare a ambalajelor. Da. Care deja cred că a început să intre deja cumva în cotidianul și în viața noastră de zi cu zi. Doar că ziceați voi că la genul acesta de aparat, deocamdată la acest pop-up, nu se eliberează acel bon. Da, există pe piață, există două tipuri de aparate. De exemplu, și la magazinele mari vedem că sunt aceleași, sunt împărțite. Sunt cele care acceptă ambalaje cu bon, sunt cele pe care tu plătești la magazin 50 de bani garanție și sunt cele care încă nu au etichetă, sunt produse care încă nu au eticheta respectivă, dar și acele ambalaje trebuie colectate undeva și acele ambalaje trebuie reciclate. Adică nu putem să spunem că toate cele, nu știu, câteva miliarde de ambalaje care sunt pe piață acum nu mai contează. Și el ar fi bine să ajungă în astfel de automat. Pentru moment el acceptă și SGR și non-SGR, dar va trebui să punem o imagine mai clară în care să le spunem oamenilor că dacă au ambalaje cu garanție și le pun aici, nu o să putem să le dăm garanția deocamdată. Fără eticheta respectivă nu va fi recunoscut de aparat și prin urmare nu vor fi primite, vor fi date în afară. E foarte important ca ambalajele care nu sunt conforme sau ambalajele care nu sunt, să zicem așa, primite de echipament să nu fie lăsate în fața RVM-ului. Adică nu am vrea să transformăm acest pop-up de infrastructură într-o zonă de depozitare a deșeurilor sau altor deșeuri. Adică trebuie
noi am făcut o parte de efort, să zicem, cu ce am construit aici, dar cumva va fi nevoie ca o parte de efort și acceptarea de către comunitatea acestui echipament să se facă în condiții civilizate, știi? Asta este zona cu punctele de încărcare pentru mașini. Punctele de încărcare sunt puncte de încărcare pentru zona rezidențială, adică vorbim despre o putere de 11 kW, ceea ce înseamnă că o mașină normală care ar avea, nu știu, 70-80 de kW s-ar putea încărca cam în 7-8 ore. Ceea ce îmi doresc este ca aceste tipuri de parcări să fie folosite în special pentru oamenii care stau la bloc. Nu vreau să avem nu știu, mașini care vin și se încarcă și pleacă. Gen taximetriști sau lucruri de genul ăsta. Adică ele ar trebui să fie pentru oamenii din zonă. Dacă stai prin zona, ai venit, ai pus mașina, ai lăsat-o peste noapte, a doua zi... Și aplicația permite să se și programeze oamenii? Aplicația ea permite în momentul de față să vezi dacă stația este liberă sau nu, te informează când este mașina ta încărcată, adică ai un minim de informații pentru așa ceva, dar nu permite să îți rezervi un loc. Va trebui totuși să te uiți în aplicație, să vezi când e liber și atunci trebuie să vii. Am înțeles. Da? Și pe partea aceasta mai și avem pe partea ceva. aceasta este un produs care a intrat din nou în, nu știu, cotidian, în uzul nostru normal. Toată lumea comandă pe internet, toată lumea vrea să aibă pachete cât mai aproape de casă și un astfel de fanbox, un astfel de sistem de delivery este foarte important. Din păcate nu sunt foarte multe. Eu cred că aceste echipamente contribuie foarte mult la reducerea amprentei de carbon a celor care fac delivery. Da? Ar fi bine dacă ar putea să livreze și mâncare aici. ar fi mai drăguț, dar na. Deasupra avem panouri solare, iar acolo în colțul dreapta, unde se vede, este partea noastră de acoperiș verde. Am pus un acoperiș verde și pentru că ne-am dorit foarte tare să vedem cum funcționează acest acoperiș verde, dar și pentru că ne dorim ca în interiorul structurii respective să avem o temperatură mai redusă, astfel încât să nu trebuiască să folosim aerul condiționat. Panourile solare cum vă ajută? Panourile solare în momentul de față ați vrut să le testați? Nu, panourile solare sunt făcute special pentru a acoperi serviciile esențiale și din punctul meu de vedere, serviciile esențiale în această structură sunt două. E parcarea de biciclete din față, astfel încât noi să ne asigurăm că indiferent dacă se întâmplă orice fel de problemă cu alimentarea din zonă, omul are acces la bunul lui, la bicicletă, poate să o ia și poate să o scoată. Și e vorba despre pachete. Din nou, aici este un lucru care, nu știu, ai primit pachetul, vrei să ți-l iei, vrei să poți să ți-l iei, nu vrei să fie captiv acolo și atunci panourile solare asigură, indiferent de condiții, asigură funcționarea acestui fanbox și a parcării de biciclete din față. Înțeleg că este un concept absolut nou, nu s-a mai făcut așa ceva. Da, în România cu siguranță nu există, eu nu știu să există nici în Europa un astfel de concept. Acum, ca orice idee bună, orice idee nouă poate să se dovedească a fi bună sau poate să se dovedească a fi un eșec, eu mi-aș dori din tot sufletul ca proiectul ăsta să fie un succes. Nu doar pentru că este ideea mea, dar eu chiar cred că toate aceste servicii puse unul lângă celălalt, sub același acoperiș, pot să genereze trafic dintr-o parte în alta. Adică eu mi-aș dori foarte tare ca cineva care, să zicem, vine și își pune niște peturi sau niște sticle în RVM să zică, uite și bicicleta, să ducă data viitoare să vină cu bicicleta, după care, știi cumva... Adică vrei, de fapt, ideea ta este oamenii să și conștientizeze. Să și conștientizeze, dar cumva toate aceste lucruri pe care le-am pus noi aici au cumva o legătură și impact bun asupra mediului. Eu m-aș dori la un moment dat, ca ți-am zis, oamenii să înceapă să folosească un serviciu, după care să migreze la celălalt și tot așa, știi? Adică asta e ideea mea, adică vreau să văd un om că vine cu bicicleta și lasă peturile în RVM și bicicleta aici, iar cu banii poate își plătește, nu știu, habar n-am, ridicarea unui pachet. Am înțeles, dar cum ar trebui să facă oamenii dacă își doresc așa ceva? Pentru că aici este un proiect Green Revolution și ați fost susținuți de Raiffeisen Bank România, Mastercard România. Dar mai departe, cum se întâmplă? Adică cineva vrea. Sau uite, dezvoltatorii imobiliari se gândesc să aducă așa ceva în cartier Pentru mediul privat este relativ simplu, adică trebuie doar să ne contacteze și să ne spună, domnule, uite, ne place... Să vă contacteze pe voi Green Revolution. Green Revolution, da, și să ne spună, domnule, uite, vrem, avem ăsta, este spațiu, vrem și atunci putem să
discutăm cu ei despre soluție și despre implementare. Asta este un proiect 100% customizabil, de la structură până la culori și structura branding. spuneai că la amprenta la sol e 36 de metri pătrați. Și putem să o facem un pic mai mic, adică putem să mergem spre 20. Pentru mediul public, pentru că el ar putea să devină interesante și pentru mediul public, aici e un pic mai complicat întotdeauna Pentru cu statul. mediul public, adică te referi la proprietari, asociațiile de proprietari? La autoritățile publice, la autoritățile locale. În principiu, cu statul întotdeauna se lucrează mai greu, dar eu mi-aș dori ca în viitorul nu foarte îndepărtat o astfel de soluție să devină fie finanțabilă prin diversele proiecte guvernamentale, fie să strânească suficient de multă atenție din partea autorităților, astfel încât să organizeze, licitații sau să ceară astfel de produse sau, să facă achiziții. Da, Eu am vrut doar să le arăt tuturor că se poate și să le arăt un concept. Acum, dacă piața și dacă oamenii vor adopta, lucrul ăsta rămâne de văzut. Eu sunt pregătit și pentru un eșec și pentru un succes în momentul de față. Dar eu sunt mulțumit că am reușit să facem ceva ce nu există. N-a existat până acum. Eu vă felicit din tot sufletul. Mulțumesc. Și mă bucur că am fost martoră la inaugurarea primului pop-up. Sper să nu fie ultimul. Nu o să fie, cu siguranță nu. Bine, mulțumesc și eu.